surprizele sunt multe, în sensul că am descoperit tineri care sunt extraordinar de inteligenți, extraordinar de voluntari, în contextul ăsta în care se spune despre noua generație că ar fi mai superficială, că nu e educată, nu e adevărat. Faptul că au acces la tehnologie și la echipamente de producție e mare lucru, e o motivație în sine. Adică să ai o cameră bună, să ai un microfon bun, să ai un studio, ceva ce poate că în urmă cu 20 de ani nu aveau nici studiourile de televiziune sau de radio profesionale, profesioniste din România nu aveau așa ceva. La început eram o echipă mică și apoi, pe măsură ce a evoluat și programul, am constatat că chiar o să fie suport din partea mentorilor și a celor care au inițiat programul. Am tot acumulat așa mai multe persoane și chiar am constatat creșterea nivelului de implicare. Mentorii au până la urmă mai multă experiență ca tine, așa că o să te direcționeze cumva în partea corectă și să nu faci niște greșeli evidente sau să te lași dus de val, că la vârsta asta e ușor să faci multe chestii în redacție. Am observat mult mai multă lume ne cunoaște, ceea ce e foarte bine.